Stai aici, în moșilă. Dar ce n-a venit cu bocan? Gabi, Da? E urgent? să ții un pic de Ok. dacă îl scapi, îți mănânc sufletul. Îl scoatem. Acum trebuie cu ăsta. Îl scoatem. Uite, asta a venit aici la mal. Hai. Apa Nu e pot cu faină. ăsta, mă stresează. A, uite una aici! Evident! Îți două. Uite aici una! Nu cred! Uite aici, astea cum Gabi, aici pe aparat! Și ce să fac cu ea? Acum a ieșit din... Să filmez, pe Acum a plecat. năpârlit. Când a picat asta aici pe noi? Asta acum a năpârlit. Vezi Deci, că a rămas pe aparat ăsta. Da. Este... Da, e că eu să... Asta specia asta este singura care năpârlește încă o dată acum, în zbor. E o minune a naturii, cum ți-a zis fetița aia, că e creată de Dumnezeu. Orice îi spunea era creat de Dumnezeu. Cercul naturii. Poate scapi. Nu, ține-l așa în jos dacă poți. Stai. Mamă, dar ce Hai că rapid pleacă. este. Da, și dacă nu. Hai că pleacă. Aceea, așa puțin stau. Păi mor. Dar nu trăiesc câteva ore. După ce Da, s-a nu? mulțit, după ce s-a împerecheat, nu. Gabi, poți să ții asta. Zic că o să te stranguleze puțin. Opa, unde e Da, capacul păi, ăsta? Și cu ăsta mic. Să-i trimit la Eva. Acum merg pe malul ăla la alt.